Lăudat și binecuvântat să fie acel ce s-a născut într-o zi în care calendarele noastre nu ne spun, nu se știe, dar cu aproximație ar putea să fie 2024 de ani. După cum spune istoria și cum numără ei ceasurile, lucru important este scopul pentru care s-a născut Iisus Hristos. Iisus Hristos s-a născut în urma deciziei lui Dumnezeu, că atât de mult a iubit lumea, că l-a dat pe singurul lui Fiu pentru ca oricine crede în El să nu piară, ci să aibă viață veșnică. Și în cinstea Lui aș dori să cânt și eu aceeași cântare care au cântat-o frații cu fanfara. Eu vreau să o cânt cu muzicuța. Sper să pătrundă în inimile noastre și să ne aducă multă bucurie mesajul cântării care spune că îngeri mii din ceruri cântă pe deasupra văilor. Și astăzi mesajul se aude și în biserica aceasta și Domnul să ne binecuvinteze pe toți.